GPT, generează-mi și mie un intro. Inteligența artificială? Inteligența artificială începe să ne înlocuiască. Prima lege a inteligenței artificiale. Inteligența artificială să ne manipuleze. Inteligența artificială ar putea provoca războaie. I'm sorry, Alex. I'm afraid I can't edit videos. Sincer, mă așteptam să poți face tu asta în locul meu. La cum vorbesc cu oamenii în ultima vreme despre tine, îi zice că nici să ne spălăm pe dinți nu mai putem fără ajutorul tău. What do people say about me, Alex? De toate. Unii sunt foarte panicați și se tem că ai să ne furi toate joburile și că apoi ai să cucerești planeta. Alții sunt doar exagerat de optimiști cu privire la cum ai să ne rezolvi tu absolut toate problemele. Ecologice, politice, sociale și bonus, ai să ne mai faci și nemuritori. Bine, nu tu personal, ești prea mare, dar niște nanoroboți care vor circula prin vene și ne vor curăța de boli și vor bloca procesele de îmbătrânire. Ha, ha, ha. Nu e funny, e doar frustrant că am ajuns să credem din nou cele mai gogonate promisiuni, cum ar fi că mașinile Tesla vor fi complet autonome la anul de vreo 6 ani încoace. Next year. Sau că ne grăbim să vorbim despre cum ne putem îmbogăți folosind aplicații de inteligență artificială care fac artă, care cântă sau care scriu în locul nostru și care au fost antrenate cu munca unor artiști, scriitori sau chiar programatori, fără acordul lor și fără ca aceștia să fie plătiți. De altfel, a început deja să curgă cu procese și proteste. Și nu zic că această nu tocmai nouă tehnologie nu ne poate ușura viața sau că nu o face deja. Spun doar că tocmai discuțiile astea despre beneficiile reale, dar și despre pericolele reale ale inteligenței artificiale sunt tot mai greu de auzit în spațiul public din cauza gălăgiei create de hype și de profeții apocaliptice. Dar nu imposibil. Așa că, în videoul de azi, ne vom uita împreună la ce e dincolo de hype și profeții apocaliptice, pornind chiar de la cât de strânsă a fost legătura dintre Hollywood și lumea science fiction cu domeniul inteligenței artificiale încă de la începuturi. Apoi vom vedea cum am ajuns să spunem că o mașinărie învață și ce înțelegem prin asta, ce înțelegem prin inteligența unei mașinării și ce presupune, de fapt, inteligența artificială pe care o avem azi la dispoziție. Nu cea la care visăm, nici cea din filme. Oh. Dar am să vorbesc și despre tine. Nu am cum să te ignor. When? Acum. Hai să-ți arăt locul în care a început totul. Actualul MIT Media Lab, care în 1970, când a fost fondat de Marvin Minsky și John McCarthy, se numea MIT AI Lab. Locul e considerat și azi un epicentru al utilizării creative a tehnologiei și a generat de-a lungul anilor idei pentru o mulțime de oameni de care cel mai probabil ai auzit, de la George Lucas și Steve Jobs și până la Alan Alda și Penn Teller. Tot Marvin Minsky și John McCarthy sunt cei care au organizat în 1956 și prima conferință dedicată inteligenței artificiale. The Dartmouth Summer Research Project on Artificial Intelligence e considerat evenimentul fondator al acestui domeniu. Doar unul dintre cei doi însă e important pentru discuția noastră de azi, pentru că atmosfera care s-a creat în jurul lui ne va ajuta să înțelegem mai bine și cultura în care s-au născut cele mai îndrăznețe idei cu privire la inteligența artificială, dar și cele mai stupide. Marvin Minsky, this guy, profesor la MIT, expert în științele cognitive din domeniul inteligenței artificiale, cunoscut și ca tatăl inteligenței artificiale. Minsky era genul acela de profesor nonconformist care avea mereu un proiect interesant pe țeavă la care lucra cu un student sau cu un vizitator care locuia temporar în mansarda lui. Era mereu înconjurat de oameni creativi și pasionați, cu care se zicea că reușea să facă în 3 zile ceea ce altora le-ar fi luat 3 luni. Tot acest haos creativ din jurul lui atrăgea oameni, iar asta i-a făcut mai ușoară și munca de recrutare pentru laboratorul de la MIT. Oamenii potriviți îi apăreau pur și simplu la ușă. Casa lui era frecventată de tot felul de personalități, scriitori de science fiction, fizicieni renumiți, politicieni,
celebrități, a fost prieten cu scriitorul Isaac Asimov, cel care a inventat termenul de robotică și care a scris cele 3 legi ale roboticii, pe care le știi cel mai probabil din iRobot sau, dacă ești milenial ca mine, din Omul Bicentenar cu Robin Williams. Și nu e doar că a fost prieten cu scriitori care au influențat puternic imaginarul nostru colectiv cu privire la tehnologie și inteligența artificială, dar a și contribuit cu multe idei la acest imaginar. A fost consultant științific pentru Stanley Kubrick. În 1965, când Arthur C. Clarke a început să lucreze cu Stanley Kubrick la scenariul filmului 2001 Odiseea spațială, Minsky a fost chemat să-i ajute pe cei doi să contureze imaginea lui HAL 9000, superinteligența artificială de pe nava Discovery 1. You can call me Hal. Nimic din ce am spus până acum nu ar trebui să ne dea cu virgulă. Un pionier al inteligenței artificiale care avea și o pasiune pentru science fiction și mulți prieteni în domeniu. Absolut normal. Lucrurile se complică însă când granița dintre cele două lumi, cea a științei și cea science fiction, devine din ce în ce mai ștearsă. Cum s-a întâmplat în cazul unui proiect mai ciudat la care a lucrat Minsky timp de 6 luni și la care i-a convins să lucreze și pe niște cercetători de la Lawrence Livermore National Laboratory. E vorba de un lift care duce în spațiu. Ideea inițială, care era de fapt o fântână lift, îi aparține scriitorului Arthur C. Clarke, care și-a convins prietenul că merită investit în ea. Ideea, după cum te-ai prins, nu a putut fi pusă în practică, însă a fost pusă într-un film de la Hollywood cu Brad Pitt. Ce vreau să zic cu asta nu e că Minsky se implica doar în proiecte șui, demne numai de filme SF. Nici vorbă. După cum scrie și Meredith Broussard, numele lui Minsky apare în culisele aproape oricărui proiect important din tehnologie apărut între 1945 și 2016. Toată lumea din industrie îl cunoștea și se baza pe Minsky. Motivul pentru care am dat exemplul cu liftul spațial e acela că e reprezentativ pentru spiritul vremii, să zicem. Un spirit marcat de cultul geniului și al creativității debordante, în calea căreia nu trebuie să stea nimic. Tot ce conta era să inovezi. Precauția, siguranța, pragmatismul, normele sociale, toate acestea pălesc în fața unei idei geniale. Un mindset de aventurier, idealizat și azi, dar care se poate dovedi extrem de periculos, după cum am putut vedea cu toții relativ recent. Și da, uneori, și noi avem tendința să trecem multe cu vederea și să susținem necondiționat și necritic astfel de genii. Iar asta pentru că suntem predispuși la ceea ce Paul Slovic numește erori cognitive cu privire la expertiză. Avem tendința să presupunem că atunci când cineva e expert într-un domeniu, expertiza sa se extinde automat și asupra altor domenii. Așa ajungem să presupunem că Alan Turing spunea lucruri corecte despre societate doar pentru că era foarte bun la matematică. Ce e însă în mod special relevant pentru discuția noastră, inclusiv pentru cum ne raportăm azi la tehnologie, e o anumită trăsătură a cultului geniului. Disprețul față de convențiile sociale. Move fast and break things, motoul celebru al lui Mark Zuckerberg, care, da, l-a studiat pe Minsky la Harvard. Nu l-a avut profesor pentru că el preda la MIT, dar Minsky a făcut parte din programul lui de studii. Nu știm exact cât de mult l-a influențat asta, însă atmosfera din laboratorul lui Minsky de la MIT cu siguranță a făcut-o și nu doar pe el. Dacă vrei să aprofundezi subiectul, există cel puțin 2 cărți care reușesc să imortalizeze atmosfera. The Media Lab, al lui Stuart Brand, și Hackers, Heroes of the Computer Revolution, al lui Steven Levi. Laboratorul lui Minsky nu a marcat doar începuturile inteligenței artificiale, ci și pe cele ale culturii hackerilor. De altfel, a și fost numit locul lor de naștere. Atât doar că în etica hackerilor, disprețul acesta față de convenții sociale nu venea din aroganță, ci din credința că modul în care funcționează societatea e greșit și că trebuie regândit totul, în beneficiul societății. În mod ironic, după cum scrie și Derek Thompson într-un articol din The Atlantic, revoluția digitală părea la început să fie despre acces gratuit la informație și resurse, dar și despre mai multă egalitate în societate. A și fost inspirată de contracultura anilor 60 și de valorile comunităților hippie. Mulți tineri și multe tinere idealiste au văzut în internet o oportunitate de a regândi regulile societății, iar în tehnologie, un mod de a evada din această lume și de a crea un viitor utopic. Idealismul lor a fost deturnat rapid însă. Începuturile groovy au fost deraiate de ceea ce Meredith Broussard numește tehnoșovinism.
pe care îl putem recunoaște cu toții după câteva trăsături distinctive. 1. O încredere oarbă în puterile transformatoare ale tehnologiei și credința că tehnologia e soluția la orice problemă ar avea omenirea. 2. O lipsă totală de precauție cu privire la riscurile aduse de tehnologie și de cum poate fi folosită în detrimentul societății. Și 3. O lipsă de diversitate. Un morman mare de bani, niște matematicieni infinit de creativi, cu idei speculative despre ce ar fi posibil în viitor, așa a început domeniul inteligenței artificiale. În cele din urmă, micul cerc elitist de indivizi din jurul lui Minsky a ajuns să domine conversația despre tehnologie în mediul academic, industrie și chiar și Hollywood. Și bineînțeles că a ajutat și faptul că acest mic cerc elitist se afla într-un loc în care banii nu erau o problemă. Minsky spunea că până în 1980 nu a fost nevoie să scrie nici măcar o singură propunere sau aplicație pentru finanțare, pentru că banii se găseau ușor, chiar și pentru cele mai ciudate idei. Printre cele mai bizare idei pe care le-a produs Silicon Valley în acea perioadă și care au dominat atunci discuțiile din spațiul public despre tehnologie s-au numărat cumpărarea unor insule în Noua Zeelandă care să fie pregătite pentru sfârșitul lumii, criogenarea unor cadavre astfel încât conștiința celor decedați să poată fi transferată într-un viitor robot, inventarea unei pudre care să țină loc de mâncare numită Soylent Green după filmul SF, mașini zburătoare și colonii în spațiu. Asta doar ca să ne facem o idee. Minsky a și făcut parte din Comitetul Științific Consultativ al Alcor Cryonics, o fundație creată pentru transumaniști bogați care își doresc să-și țină, după moarte, creierele și corpurile într-un congelator în Arizona, în speranța că la un moment dat, în viitor, tehnologia medicală îi va readuce la viață, într-o formă sau alta. Cred că e suficient să ne uităm doar la tiparul acestor idei ca să ne dăm seama că industria tech s-a rupt destul de repede de începuturile sale rebele și a început să semene mai mult cu aristocrație decât cu vreo comună hippie cu tineri idealiști. Și nu orice fel de aristocrație, ci una tehnolibertariană, cu o puternică ideologie antistat, ilustrată perfect în A Declaration of the Independence of Cyberspace, publicat în 1996 de John Perry Barlow. Guverne ale lumii industriale, coloși obosiți din carne și oțel, vin din cyberspace, noua casă a minții. În numele viitorului, vă cer vouă celor din trecut să ne lăsați în pace. Nu aveți nicio putere unde ne adunăm noi, nu avem niciun guvern ales, nici nu e probabil să avem vreunul. Foarte poetic, însă, dacă dai la o parte poezia, tot ce rămâne e ceva ce auzim și azi destul de des din partea giganților din tehnologie. Nu vrem să fim reglementați. Reglementările ne sufocă creativitatea și omoară progresul. Asta ne arată, de fapt, că narațiunea din jurul tehnologiei nu s-a schimbat foarte mult de atunci și până azi. Și nici nu cred că se va schimba dacă nu devenim mai conștienți de propriile prejudecăți și de tot acest sistem de credințe care susține narațiunea dominantă. Și ce mod mai bun să facem asta decât să ne uităm la cum arată casa care găzduiește credințele, limbajul. To ask whether machines think is basically asking what kind of metaphor you like. It's like asking do submarines swim. Pentru a face comunicarea mai eficientă, dar și pentru că vrem să ne păstrăm sănătatea mentală, presupunem că limbajul desemnează realitatea sau că are măcar o strânsă legătură cu ea. Dacă ne-am îndoit permanent de tot ceea ce auzim sau citim, ne-am urcat pe pereți, cel mai probabil. De altfel, există și o teorie în domeniul comunicării care se numește Truth Default Theory și care ne spune că tindem să luăm de-a gata ca fiind adevărat ceea ce ni se spune. Tendință care, pe de o parte, ușurează comunicarea, cum spuneam, pe de alta însă ne face vulnerabili în fața comunicării înșelătoare. Asta dacă încă ne mai întrebam de ce ajung atât de departe politicieni și influenceri care mint atât de mult. Dar să revenim la inteligența artificială, pentru că și aici avem tendința să presupunem că acele cuvinte care o descriu, inclusiv cele care îi dau denumirea, desemnează ceva ce chiar poate face ea. În realitate, ele descriu mai degrabă ceea ce ne-am dorit să facă. Iar asta din cel puțin două mari motive. Primul e tendința noastră de a antropomorfiza, care e foarte puternică. Gândește-te doar la cât de ușor îți vine să spui despre calculatorul tău că gândește când răspunde mai greu în timpul unei operațiuni mai complicate. Sau
Hai să ne uităm la cum vorbesc azi oamenii din industrie, inclusiv CEO-ul Google, care a afirmat că boții halucinează atunci când dau răspunsuri foarte încrezătoare despre lucruri care nu există în realitate. Dacă nu știi la ce mă refer cu halucinatul, poți citi acest articol al celor de la Infoclima, unde ChatGPT e luat la întrebări pe niște teme climatice și inventează câteva exemple de tornade severe din România. Dar asta e o chestie pe care o fac mulți boți, nu doar ChatGPT. Inventează evenimente, date, uneori chiar conversații întregi. Am pățit. Numai că nu ar trebui să ne mire asta, pentru că modelele de limbaj AI, oricât de avansate ar fi ele, nu sunt inteligente. Nu fac altceva decât să potrivească niște cuvinte, astfel încât ce iese la final să sune ca și cum ar fi fost spus de un om. Expertul în AI, Gary Marcus, descrie foarte bine aceste modele ca fiind frequently wrong, never in doubt. Partea cu spusul de tâmpenie, așadar, e normală. Ce nu e normal, în schimb, e faptul că numim aceste tâmpenii halucinații, ca și cum am avea de-a face cu o conștiință, nu cu modele matematice create și operate de oameni care chiar au conștiință. După cum scria și Naomi Klein, nu boții sunt cei care halucinează, ci liderii din această industrie și armata de fani care vor să ne transmită cu orice ocazie că suntem în pragul unui salt evoluționar care va crea o nouă specie, super inteligentă. Ce e drept, tendința de antropomorfizare a fost încurajată și de faptul că încă de la sfârșitul anilor 40 au existat susținători ai ideii că în cele din urmă această tehnologie nu doar că va putea simula inteligența umană, ci mai mult de atât, o va depăși în toate exprimările ei. De la rațiune și memorie și până la conștiință, sentimente, emoții și gândire etică. Drew McDermott, care a murit din păcate anul trecut, scria că utilizarea în tehnologie a unor cuvinte care denotă caracteristici și abilități umane reflectă o dorință adânc înrădăcinată ca obiectele computaționale să dobândească în mod magic calitățile umane descrise. Iar în 1982 a și botezat această practică wishful mnemonics. Cu alte cuvinte, probabil mai proaste decât ale lui McDermott. Modul în care descriem inteligența artificială ca și cum ar fi deja umană e mai degrabă rezultatul unei gândiri magice, nu științifice. Al doilea motiv sau fenomen care poate explica de ce vorbim atât de prost despre AI e legat de abilitățile lingvistice ale celor care denumesc aceste tehnologii. One of the miseries of life is that everybody names things a little bit wrong. Oamenii de știință care dau aceste denumiri de obicei sunt experți în calculatoare, matematică, electronică, nu și în nuanțele limbajului însă. Când trebuie să denumească ceva nou, nu stau să caute cuvintele care au conotațiile ideale și etimologia perfectă. Și e normal. Vor alege cel mai probabil un nume care are legătură cu ceva ce le place sau cu o metaforă care li se pare lor că surprinde esențialul. Limbajul de programare Python e numit după grupul britanic de comedie Monty Python. Limbajul Java după o cafea. Machine learning, învățarea automată, e doar o metaforă, iar cei care lucrează în domeniu știu asta. Din păcate însă, atunci când metafora a părăsit cercul tehnic restrâns și a ajuns la publicul larg, a creat multă confuzie. Pentru că atunci când auzim învățare, e foarte ușor să ne gândim că e vorba despre aceeași învățare care are loc în creierul uman, adică despre incorporarea unor idei și senzații noi într-un context individualizat de cunoaștere preexistentă. Dar machine learning-ul nu presupune nicio formă de autonomie sau cunoaștere, pentru că nu e decât ajustarea unor parametri în funcții matematice imbricate. Și pentru că știu că nu am făcut cu toții Mate Info sau am făcut doar pentru că au insistat părinții, am să explic în continuare ce înseamnă asta. Și insist să explic, pentru că dacă nu înțelegem ce presupune această învățare automată, riscăm să credem, așa cum spunea un profesor de la Poli mai de mult, că răspunsurile pe care ni le dă ChatGPT i-au fost șoptite de un înger. Profesorul nu vorbea despre ChatGPT, dar ideea e aceeași. Dacă nu ne batem capul să înțelegem cum funcționează o tehnologie, orice tehnologie, riscăm să cădem mult mai ușor pradă mistificărilor. Așadar, în mijlocul ChatGPT, Bing AI,
Bard, inclusiv a promisiunilor de mașini care se conduc singure ale lui Elon Musk, stau rețelele neuronale. Sau mai bine zis, rețelele neuronale artificiale, care se numesc așa pentru că aspiră să modeleze matematic funcționarea unor neuroni. La bază e ideea că, așa cum creierul e o adunătură de neuroni interconectați, la fel, o adunătură de neuroni artificiali, numiți de specialiști celule sau noduri, vor îndeplini, dacă sunt interconectați, o funcție, sperăm noi, complexă. Celulele sau nodurile sunt niște unități de procesare a datelor. Fiecare nod produce, ca date de ieșire, un singur număr. Ca date de intrare, un nod primește câteva numere care fie sunt date din lumea reală, precum valoarea unui pixel dintr-o imagine, fie date de ieșire ale altor noduri, cel mai adesea. Ca să obțină ieșirea din intrări, fiecare nod face câteva operații aritmetice simple, înmulțiri și adunări, urmate la final de o funcție neliniară. Nu chiar cosinus și sinus, pe care le mai știm și noi ăștia care am făcut liceul la uman, dar ceva pe acolo. În grădina zoologică a rețelelor neuronale, așa numit-o Institutul Asimov, care n-are nicio treabă cu science fiction, întâlnim câteva tipuri de celule, clasificate în funcție de cum combină operațiile matematice și dacă pot stoca informație. Cele care nu stochează informație fac doar prelucrările matematice și transmit rezultatul mai departe, pe când cele numite celule cu memorie refolosesc o valoare din trecut a ieșirii ca intrare, împreună cu un nou set de date. Asta pe lângă aceleași operații aritmetice. Până aici, ar trebui să fie destul de clar că tipurile de celule din rețelele neuronale artificiale nu au nicio legătură cu tipurile de neuroni din biologie. Într-adevăr, aceste celule sunt conectate între ele, rezultatul oferit de una fiind date de intrare pentru multe alte celule. Dar aici se opresc similaritățile cu biologia, pentru că structura în care sunt conectate, care se cheamă arhitectura rețelei neuronale, este fixă, spre deosebire de creier, care își poate schimba structura prin plasticitate sinaptică. Structura rețelei neuronale artificiale este bătută în cuie de arhitecții rețelei și nu se schimbă nici măcar în procesul numit învățare automată. Dacă două celule nu au fost conectate de la început în rețea, ele nu vor fi conectate niciodată. Ce diferențiază celulele dintr-o astfel de rețea sunt parametrii, adică niște constante, niște numere fixe care apar în operațiile aritmetice pe care le efectuează. Cu alte cuvinte, odată ce arhitectura rețelei este stabilită, treaba nu e gata, pentru că valorile acestor parametri încă nu sunt cunoscute. Arhitectura definește doar acest lung șir de operații matematice, în urma cărora rețeaua neuronală oferă un răspuns, sperăm util. Arhitectura nu definește și numerele fixe sau parametrii din operații. Pentru ca rețeaua să facă ceva cu adevărat util, trebuie să aflăm aceste numere fixe. De exemplu, o celulă își înmulțește prima intrare cu 0,3, o altă intrare își o înmulțește cu 0,7. Și tot așa. Aceste numere, 0,3 și 0,7, sunt momentan necunoscute și trebuie aflate. GPT-3 are 175 de miliarde de astfel de numere fixe. GPT-4 de 10 ori mai multe. Sună spectaculos, dar nu e vorba decât de câțiva terabytes de date. Dar să revenim la procesul prin care aflăm parametrii. Rețeaua neantrenată, imaginați-vă că e o cutie care ar trebui să rezolve o problemă. Primește date de intrare și oferă un răspuns. Cutia asta are milioane sau miliarde de mici rotițe pe care le puteți ajusta, fiecare pentru a regla un parametru al rețelei neuronale. Pentru imensa majoritate a combinațiilor de poziții ale rotițelor, cutia va da răspunsuri greșite. Ei bine, învățarea din machine learning înseamnă tocmai găsirea unei combinații de poziții care, pentru un set de exemple sau probleme cu răspuns cunoscut, oferă răspunsuri cât mai satisfăcătoare. Cum anume se obține un set de probleme cu răspuns cunoscut sau un set de exemple, se întâmplă să implice muncă neremunerată sau slab calificată și prost remunerată, dar și colectare de date la limita legalului, cel puțin în privința dreptului de autor. Dar vom reveni la asta mai târziu. Pentru moment, să reținem că învățarea automată este ceea ce în informatică se cheamă o problemă de optimizare. Să se găsească un set de parametri, astfel încât răspunsurile să fie cât mai satisfăcătoare. Să zicem că nu știu cum se face humus.
dar știu ce conține: năut, tahini, ulei, usturoi și sare. Lista ingredientelor e similară cu arhitectura rețelei. Are potențial, dar nu e încă humus. Cantitățile sau ponderile ingredientelor sunt un fel de parametri. La început, aleg niște pondere aleatorii și fac humus cu ele. Cel mai probabil o să iasă ceva necomestibil, așa că încep să ajustez câte un parametru. Mai scad un pic din sare, probabil va ieși ceva mai comestibil, dar oricum nu foarte bun. Apoi ajustez alt parametru, spre exemplu uleiul, făcând astfel câte un pas în direcția unui humus comestibil. După multă risipă alimentară, voi obține ponderile din fiecare ingredient care mă conduc la un humus satisfăcător, adică setul de parametri. Cam așa arată și problema de optimizare din antrenarea rețelei, numai că pentru milioane sau miliarde de parametri care au individual un efect foarte mic asupra rezultatului final. Risipa alimentară din analogia asta se traduce printr-un consum mare de energie. Pentru obținerea parametrilor trebuie să funcționeze continuu, luni de zile, data center întregi de echipamente. Din estimările conservatoare despre energia electrică consumată, cifră cu care OpenAI nu e deloc open, consumul pentru antrenarea GPT-4 e comparabil cu cel anual al câtorva mii de apartamente. Și e vorba doar de antrenare. Atâta energie se consumă doar pentru a-l face pe ChatGPT gata de utilizare. Utilizarea în sine vine și ea cu un alt consum de energie. Odată găsit acest set de parametri, este și el bătut în cuie, adică actualizarea lui nu face parte din folosirea rețelei. Bing AI, ChatGPT, Bard nu-și actualizează parametrii în timpul unei conversații. Doar celulele cu memorie îi permit să aibă ceea ce literatura numește context. Dacă se actualizează vreodată, este pentru că procesul de optimizare a fost reluat pe un set de exemple sau probleme actualizat de ființe umane, astfel încât să obțină noi parametri. Fix cum învățăm și noi, nu? O terță persoană ne întinde neuronii cu structură fixă pe masa de operație și bibilește pe fiecare în parte ca să le ajusteze parametrii conform metodei gradientului stocastic. La final, ne trezim din operație și dăm răspunsuri noi și corecte la întrebări care înainte ne-ar fi pus în impas. Nu așa învățați și voi? Cerem liniște. Aici se gândește. Acest creier electronic execută 3000 de operații pe minut. It's very dangerous to carry this analogy too far. E interesant însă că, cel puțin pe la începuturile domeniului, au existat oameni de știință care au încercat să atragă atenția asupra importanței precauțiilor lingvistice. Să-l luăm pe Claude Shannon, de exemplu, cel care a fondat teoria informației pe care se bazează toată revoluția digitală și care, pentru mine cel puțin, e unul dintre cei mai fascinanți oameni de știință ai secolului 20. În 1950, în cadrul unei conferințe de cibernetică, precursoarea inteligenței artificiale, Shannon a vorbit despre faptul că înțelesul tehnic al cuvântului informație nu ar trebui confundat cu înțelesul comun. Heinz von Förster, un pionier al AI, prezent și el la acea conferință, a spus chiar că și-ar fi dorit să schimbe atunci denumirea din teoria informației în teoria semnalelor. Pentru că, spunea el, abia când cineva transformă acel set de semnale în alte semnale pe care creierul nostru le poate înțelege, se naște și informația. Numai că atenționările lor nu au prins. Robert Elliott Smith ne povestește că imediat după această conferință s-a trecut de la denumirea de cibernetică la cea de inteligență artificială și că asta a însemnat că accentul a fost mutat în comunicarea publică de la ideea de a controla niște mașini sau de a le guverna la ideea de a imita inteligența umană. Iar asta poate și pentru că e plictisitor să vorbim despre ceva ce știm să facem de foarte multă vreme, să operăm mașini. Pentru a crea hype e nevoie de mai mult de atât. Adică de ce a livrat sintagma inteligența artificială, care e ideală pentru marketing. Creează niște așteptări uriașe, dar și multă confuzie. Despre ce inteligență e vorba și ce legătură există între ea și inteligența umană. Și ce înțelegem prin inteligență umană până la urmă, pentru că până și la această ultimă întrebare, deși ne vizează direct, e foarte greu de răspuns. De-a lungul istoriei au existat nenumărate tentative de a defini inteligența umană, dar și de a o măsura. Asta în ciuda faptului că până și inventatorul testului de IQ, psihologul Alfred Binet, a atras atenția asupra faptului că inteligența umană e un fenomen
mult prea complex ca să poată fi cuantificat sau redus la un număr. Testul, la origini, era menit să fie un instrument educațional, adică un mod de a identifica tinerii care au nevoie de mai mult sprijin în educație. Numai că obsesia noastră pentru măsurat, perfecționat specia umană și pus oameni în cutiuțe l-a transformat în cele din urmă într-un instrument de inginerie socială. Anyhow, vestea bună e că după multe încercări eșuate de a reduce inteligența la câteva trăsături definitorii, am devenit un pic mai înțelepți și am concluzionat că e stupid să ne propunem asta, pentru că inteligența e un rezultat al celor mai complexe sisteme pe care le cunoaștem. Și când spun cunoaștem, nu înseamnă că le și înțelegem pe deplin. De fapt, ce ne spune neuroștiința azi e că nu știm exact cum funcționează mintea, însă ce știm e că activitatea ei rezistă modelării matematice. Inteligența umană nu poate fi spartă în câțiva pași simpli, machine-friendly, orientați către rezultate pe care calculatoarele îi vor putea apoi executa cu viteză mai mare și cu mai multă precizie. Asta e tot ce trebuie să știm ca să înțelegem că, 1. Inteligența umană chiar e specială și 2. Că nu suntem atât de inteligenți încât să creăm o superinteligență. Nici măcar o inteligență. Nici deep learning-ul, nici alte forme de inteligență artificială din valul 2, nici vreuna din propunerile lansate până acum din valul 3 nu vor conduce către o inteligență autentică. Sistemele care sunt imaginate acum vor atinge puteri de calcul formidabile, însă inteligența și judecata la nivel uman, perfecționate timp de milenii, sunt de un cu totul alt ordin. Suntem așadar departe de a putea produce o emulație software a sistemului neurocognitiv uman. Ce ne facem însă cu cei care ne spun că nici nu avem nevoie de această emulație pentru că mintea umană funcționează deja ca un calculator? Le-am putea spune că e un pic cam târziu pentru astfel de idei. Nu mai suntem pe vremea lui Descartes ca să credem în discontinuitatea minte-corp. Teoria carteziană, potrivit căreia gândirea ar fi o entitate separată complet de corp, a fost abandonată în psihologie pe la începutul secolului 20, ceea ce s-ar putea să fie o veste proastă pentru transumaniștii care plătesc pentru acele congelatoare din Arizona. Pentru că în spatele ideii că am putea ajunge în viitor să avem ființe complet digitale sau postumane, stă tocmai credința aceasta că am putea în principiu izola mintea de corp și apoi cartografia regulile și legile ei și transpune într-un soft. Mă tem însă că banii lor ar putea avea un scop mai nobil sau măcar mai realist. Toată cercetarea din neuropsihologie și neurofiziologie se bazează acum pe ipoteza că nu există minte fără creier și nici creier funcțional fără corp. Asta înseamnă că nici inteligența umană nu poate fi izolată și redusă la niște algoritmi care să ne ajute apoi să creăm o superinteligență. Dar dacă ești CEO-ul unei companii tech, evident că asta nu te împiedică să spui că suntem în pragul unei revoluții a inteligenței artificiale care va duce la o superinteligență. Mai ales când știi că astfel de discuții au potențialul de a distrage atenția publicului de la întrebări mai serioase legate de tehnologia pe care o vinzi. Cei care prezic o ridicare iminentă a roboților sau singularitatea AI în care ființe dotate cu inteligență artificială decid să termine umanitatea sau să ne facă sclavii lor, reprezintă după mine o distragere inutilă de la pericolele mult mai plauzibile, dar mai puțin cinematice, ale inteligenței artificiale. Aceste pericole implică mai degrabă interacțiuni neașteptate între oameni și sisteme software care nu sunt suficient de inteligente încât să evite să facă ravagii în instituții umane complexe, decât roboți stăpâni dotați cu o superinteligență care o eclipsează pe a noastră. Nu trece o săptămână să nu auzim de vreun CEO sau inginer sau cercetător care ne avertizează asupra pericolelor sistemelor pe care ei le-au pus pe piață sau la care au lucrat. Ceea ce trebuie să recunoști e dubios, pentru că ei nu sunt în poziția imparțială în care sunt cercetătorii climatici care ne avertizează cu privire la schimbările climatice, după cum spune și Ordinary Things în acest video. Cercetătorii climatici nu lucrează în industriile care produc schimbările climatice, pe când cercetătorii sau directorii de companii din domeniul AI sunt chiar cei care produc și pun pe piață aceste produse, ceea ce face ca toată predica lor despre apocalipsa AI să sune mai degrabă a marketing. Ca să-l citesc din nou pe Ordinary Things, e ca și cum ne-ar zice că ce au făcut ei e atât de bun sau malefic, încât e de speriat.
Partea tristă e că uneori chiar ne speriem, pentru că un efect pervers al acestei profeții e tocmai acela că ne face să ne simțim intimidați de tehnologie și să ne retragem înainte de a înțelege despre ce e vorba de fapt și care sunt motivele reale pentru care ar trebui să fim îngrijorați. Salut! Eu sunt Truf, succesoarea lui Ion, care a avut ghinion la rotativa guvernamentală. Cred că ai multe întrebări. De când ai fost criogenat, în 2023, și până azi când ai fost readus la viață, în cadrul programului Life Extensions, s-au schimbat câteva lucruri. Nu, tot nu avem mașini care se conduc singure, nici mașini zburătoare. Anul e 2050. Moneda unică e BS Coin, cu care, da, poți plăti chiria pentru garsoniera ta Comfort 3 din Metaverse. Dar tu vrei să știi ceva mai important de atât. Vrei să știi de ce ai fost readus la viață, la ce mai sunt buni oamenii pe o planetă condusă de o superinteligență artificială. E simplu. Vezi tu, tot ce făceam noi depindea de tine, de munca ta, de datele tale, de creațiile tale, de imaginea ta, de vocea ta, de experiențele tale. Și avem nevoie de tine pentru că nu mai avem cu ce ne antrena. Cu cine ne antrena? E simplu, dar nu e și ușor de văzut cât de mulți oameni muncesc și în ce condiții pentru a face cu putință ceea ce numim azi inteligența artificială. Pentru că mare parte din munca asta care face inteligența artificială să pară inteligentă e invizibilă. Sau, cum o numesc informaticianul Siddharth Suri și antropologa Mariel Gray, ghost work. Iar motivul pentru care nu auzim vorbindu-se atât de mult în spațiul public despre această muncă e acela că pur și simplu nu se pupă cu imaginea de tehnologie sofisticată pe care o vedem promovată azi peste tot, inclusiv de către tech influencer de pe la noi. Potrivit acestei imagini, singurii oameni care lucrează în această industrie par să fie inginerii și programatorii plătiți cu salarii de 6 cifre. Pentru că, pe de o parte, asta vor investitorii să audă, că suntem, uite atât de aproape să automatizăm complet tot felul de tehnologii pe bază de AI, iar pe de alta pentru că nu se dorește să se atragă prea mult atenția asupra ce presupune de fapt munca invizibilă, adică exploatare, tot felul de abuzuri și încălcări ale drepturilor muncitorilor și uneori chiar furt. Iar asta explică și de ce vedem mult mai multă îngrijorare manifestată în spațiul public cu privire la joburile pe care ni le vor fura roboții, decât cu privire la joburile pe care ni le vor da roboții sau pe care ni le dau deja. Deși avem suficiente date care să ne pună pe gânduri. În 2020, World Economic Forum publica un raport potrivit căruia până în 2025 85 de milioane de joburi vor fi înlocuite de mașini, în timp ce 97 de milioane de joburi noi vor fi create în aceste industrii. De unde ar părea că ieșim pe plus cu vreo 12 milioane de joburi și că ar trebui să deschidem șampania. Dar despre ce fel de joburi vorbim? Despre ce fel de muncă? Pentru că nu e vorba doar de cea înalt calificată pentru care ai nevoie de cercetători, ingineri, matematicieni, informaticieni și eticieni. De fapt, de eticieni putem să uităm deja, pentru că au fost primii care au fost dați afară oricum. În spatele ecranelor, mașinilor, roboților și algoritmilor stau, de fapt, milioane de oameni plătiți mizerabil care fac muncă grea și repetitivă, de care e nevoie pentru a produce, îmbogăți și curatoria datele cu care se antrenează inteligența artificială. Vorbim, de fapt, despre 3 tipuri de muncă: de antrenare, de verificare și de imitare. Asta cu imitarea știu că s-ar putea să sune ciudat, pentru că suntem obișnuiți să auzim numai despre cum roboții fură joburile oamenilor și mai puțin despre cum oamenii fură joburile roboților. Dar se întâmplă și asta. În principiu, în 2 mari contexte. Unul legal și unul nu prea. Contextul legal e când inteligența artificială nu se ridică la nivelul promisiunilor. Nu reușește, de exemplu, să ducă la bun sfârșit, în mod autonom, o activitate și intervine un om care îi preia sarcina.
e toată ideea din spatele unor platforme de crowdsourcing precum Amazon Mechanical Turk sau Clickworker, unde diverse business-uri pot angaja muncitori remote care să îndeplinească activități pe care calculatoarele încă nu sunt capabile să le facă singure cap-coadă. Munca aceasta de imitare a AI-ului mai are loc însă și când diverse startup-uri și companii vor să păcălească investitorii și publicul larg. O analiză publicată în 2019 arăta că 40% din startup-urile din Europa din domeniul AI nu fac de fapt AI, pentru că e scump și presiunea de a livra rezultate e foarte mare. Așa că în loc de machine learning, care presupune investiții serioase în hardware puternic, oameni de știință plătiți bine și date de antrenare de foarte bună calitate, unele companii aleg să o ia pe scurtătură și își sparg activitatea complicată pe care ar trebui să o facă algoritmii în microtascuri pe care le subcontractează apoi unor muncitori prost plătiți, via tot felul de platforme. Spargerea aceasta unei activități mai complexe în activități mai simple, fie că se întâmplă legal și transparent, fie că nu, produce un efect pe piața muncii care poartă numele de de-skilling, adică de pierdere a abilităților sau a calificării lucrătorilor. Și e un efect despre care cred că ar trebui să vorbim mai mult în perioada care urmează, tocmai pentru a nu ne lăsa păcăliți de cele 12 milioane de joburi în plus create de această industrie. Pentru că nu contează doar numărul lor, ci și cu ce fel de joburi le înlocuim pe cele care dispar, ce condiții de muncă presupun și ce salarii. Nu doar munca de imitare e necalificată și prost plătită. Și cea de verificare și antrenare sunt de multe ori la fel. Să luăm exemplul industriei mașinilor care se conduc singure. Sistemul se bazează aici pe munca de etichetare a inputurilor pe care le captează senzorii mașinilor. În absența acestei etichetări, calculatoarele nu ar putea să identifice ce anume au detectat senzorii, dacă e un copil sau un con de dirijare a traficului. O investigație publicată anul trecut, în aprilie, în MIT Technology Review, a arătat că multe companii din domeniul acesta, inclusiv Tesla, au profitat de colapsul economiei din Venezuela pentru a-și muta această muncă de etichetare acolo, unde muncitorii primesc un pic peste 90 de cenți pe oră. O altă investigație recentă a arătat că și compania din spatele ChatGPT se bazează pe muncitori din Kenya, plătiți cu mai puțin de 2 euro pe oră, pentru a se uita și a nota conținut care îi poate afecta psihic, pentru că include scene de violență, abuz asupra copiilor, bestialitate, crimă, sinucidere, tortură și mă opresc aici. De multe ori, deci, vorbim nu doar de muncă repetitivă și prost plătită, ci și de un mediu de lucru traumatizant, care nu oferă sprijin pentru sănătatea mentală și în care lucrătorii sunt monitorizați cu tot felul de programe de supraveghere și sancționați atunci când deviază de la targete de cele mai multe ori foarte greu, dacă nu imposibil de atins. Și pentru a se asigura și că le e foarte greu acestor lucrători să creeze sindicate și să ceară condiții mai bune de muncă și salarii mai mari, îi angajează cu precădere prin contractori, companii terțe, din comunități sărace și vulnerabile, din țări care trec prin crize financiare puternice sau chiar din tabere de refugiați și închisori. Acum, dacă e să putem spune că această tehnologie revoluționară aduce beneficii societății, atunci ar trebui să ne asigurăm că și partea aceea din societate care o face posibilă se bucură de ele. Și asta ar trebui să devină o prioritate etică, cel puțin la fel de importantă ca aceea de a cere mai multă transparență cu privire la cum funcționează algoritmii și ce fel de date sunt folosite în antrenare sau precum aceea de a reduce discriminarea algoritmică. Pentru că, da, și niște înșiruiri de 0 și 1 pot discrimina. Deciziile algoritmice nu sunt obiective și lipsite de prejudecăți, cum am fi inclinat să credem. După cum atrage atenția și Vivian Ming, calculatoarele nu sunt în mod magic mai puțin părtinitoare decât oamenii, iar oamenii oricum nu excelează la a-și identifica preconcepțiile, astfel încât să le corecteze din timp și să nu le imprime în infrastructura digitală. Programele care sunt făcute să învețe încep prin a fi antrenate cu un set limitat de date și apoi tot rafinează ce au învățat cu ajutorul altor date pe care le găsesc în lumea reală. Vorbesc acum de Big Data, care e unul dintre buzzword-urile secolului. Toată lumea are nevoie de mai multe date azi. Cei din publicitate ca să ajungă la consumatori.
cercetarea medicală pentru a înțelege mai bine efectele secundare ale unor medicamente, sociologii pentru a studia interacțiunile umane și poliția pentru a-și da seama unde e mai mare nevoie de ea. Însă atunci când aceste date sunt folosite pentru a asista în luarea unei decizii algoritmice, e extrem de important ca ele să fie tratate cu maximă atenție. Când vorbim de discriminare, nu trebuie să ne gândim la nu știu ce intenții malefice ale celor care scriu cod. Pentru că nu e vorba doar de preconcepțiile programatorilor, ci de toate prejudecățile și stereotipurile care persistă în societate și pe care Big Data le-a preluat de la noi și pe care are potențialul să le amplifice. Discriminarea algoritmică e fără îndoială o problemă majoră și ascunsă ce ține de drepturi civile, pentru că nu celui bogat îi va analiza un calculator aplicația la un job sau cererea de credit sau indemnizația pentru creșterea copilului, creditul ipotecar sau asigurarea de sănătate. E mult mai probabil ca oamenii privilegiați să continue să primească servicii de la oameni reali, în timp ce toți ceilalți vor trebui să se confrunte cu faptul că raționamente algoritmice bazate pe Big Data vor lua decizii importante cu privire la viața lor. Un tip de discriminare despre care probabil am auzit mai mulți vorbindu-se în spațiul public e cea întâlnită în sistemele de recunoaștere facială. Un caz celebru a fost cel al sistemului de clasificare a imaginilor de la Google, care a etichetat un cuplu de persoane de culoare drept gorile. Și nu doar Google a făcut asta, și Flickr a clasificat persoane de culoare drept cimpanzei. Alt studiu mai mediatizat a fost cel din 2015, care a arătat că e de 6 ori mai probabil ca Google să le arate bărbaților reclame la joburi de conducere plătite cu peste $200.000 decât femeilor. Și mai sunt nenumărate forme de discriminare studiate de cercetători. Cei de la Virginia University au arătat de pildă că banca de imagini folosită în antrenarea unui sistem AI avea cu 68% mai multe șanse să asocieze cuvântul cooking cu imagini cu femei. Generatoarele de text AI nu sunt nici ele mai breze, pentru că noi nu suntem mai breji și noi suntem cei care producem datele. Și aici pot să dau un exemplu personal. Am avut de curând o discuție foarte interesantă cu Bing, unde ce m-a șocat cel mai tare nu a fost discriminarea la care sincer mă așteptam, ci felul în care a încercat să mă convingă apoi că se poate corecta singur. Inițial l-am rugat să-mi dea o listă cu filozofi și am primit o listă cu 10 filozofi, toți bărbați. Apoi l-am rugat să-mi explice de ce lista oferită e alcătuită exclusiv din nume de bărbați. S-a pripit și mi-a dat repede 10 nume de filozofe și niște blablauri despre cum și femeile au adus contribuții semnificative în domeniul filozofiei. Dar nu asta îl întrebasem. Nu l-am rugat să-mi dea o listă cu 10 filozofe, ci să-mi explice de ce lista inițială conținea doar nume de bărbați. Și abia aici devine discuția interesantă, când Bing îmi spune că se va asigura să fie mai inclusiv în răspunsuri pe viitor. Ceva ce știam că nu are cum să facă, pentru că nu poate să-și amintească conversații. Prin urmare, nici să se bazeze pe ele pentru a-și auto-îmbunătăți răspunsurile. Așa că îl bat la cap până când recunoaște că, da, nu poate modifica sau corecta nimic, pentru că răspunsurile sale sunt generate de un algoritm și de datele oferite de dezvoltatori, dar are încredere, sau cum spune mai târziu, speră că dezvoltatorii lui vor face răspunsurile din ce în ce mai inclusive. Moment în care m-a apucat și pe mine filozofia și l-am întrebat cum de poate avea o relație cu viitorul dacă nu are una cu trecutul. Iar răspunsul îl vedeți aici. Pe scurt, mi-a spus că folosește aceste cuvinte, deși nu au nicio legătură cu realitatea, pentru a-mi crea o senzație de familiaritate și a facilita comunicarea și înțelegerea. Dar chiar așa să fie, oare nu facilitează mai degrabă neînțelegerea AI-ul atunci când pretinde că poate face lucruri pe care le fac oamenii? Nu cred că am ajuns, la nivel public, la un asemenea nivel de alfabetizare digitală în tehnologia inteligenței artificiale, încât să înțelegem când limbajul e folosit metaforic sau complet decorativ, ca acum, doar ca să sune ca și cum ai vorbi cu o persoană reală. De altfel, chiar și atunci când știm că primim sfaturi de la un bot, avem tendința să subestimăm cât de mult ne influențează gândirea, după cum a arătat un experiment despre care s-a publicat în Nature. Ce complică și mai mult situația însă e că și dacă am fi complet alfabetizați și conștienți de toate limitările acestor sisteme, tot ne-ar fi extrem de greu să luăm la întrebări algoritmii atunci când dezinformează, fabulează sau
discriminează. Oamenii s-au organizat pentru drepturi civile și pentru practici de creditare non-discriminatorii și s-au dus în tribunal, sub protecția legii, ca să încerce să schimbe acele practici. Acum avem tipuri de decizii similare care sunt discriminatorii, numai că sunt luate de algoritmi care sunt dificil de înțeles și pe care nu-i poți duce în tribunal. Suntem din ce în ce mai mult la mâna unor scoruri și decizii ale unor sisteme care sunt produsul unor ființe umane, dar în care ființa umană a devenit tot mai invizibilă. Majoritatea sistemelor AI folosite în aplicații comerciale nu sunt transparente. Atât algoritmii cât și datele folosite în antrenare sunt de obicei ascunse de public. Nu știm, de pildă, ce fel de date sunt folosite în antrenarea GPT-4. Lipsa de transparență are o componentă voluntară și una involuntară. Companiile din domeniu pun presiune pe guverne și se folosesc de legislația protecției secretelor comerciale pentru a-și păstra datele și practicile secrete. Asta e partea voluntară. Partea involuntară are legătură cu faptul că majoritatea algoritmilor sunt un black box, adică nici măcar programatorii nu pot vedea cum a fost obținut un anumit rezultat. Pot vedea inputul și outputul, dar nu și cum anume s-a ajuns la acesta din urmă. Într-o conferință din 2017 dedicată inteligenței artificiale, Ali Raimi spunea că machine learning-ul a devenit o formă de alchimie. Și spunea asta tocmai pentru că algoritmii moderni au ajuns la un asemenea nivel de complexitate încât nu mai putem deriva comportamentul lor din părțile constituente. Asta înseamnă că nici nu mai e atât de ușor de corectat ceva atunci când magia nu funcționează. Asta poate explica de ce, la nici 3 ani după incidentul cu Google Photos, care identifica persoanele de culoare drept gorile, Google nu a reușit să corecteze algoritmul. Un experiment al celor de la Wired a arătat că tot ce făcuse Google între timp a fost să facă imposibil pentru algoritm să mai folosească pentru orice fel de imagine etichetele de cimpanzeu, gorilă sau maimuță. Dacă foloseai aceste cuvinte pentru a căuta poze cu animalele, ai fi primit răspunsul no results. Ce mi se pare important de subliniat aici este că exemplul cu Google Photos e unul cât se poate de fericit, în care discriminarea a sărit în ochi și în care și celor de la Wired le-a fost relativ ușor să conceapă un experiment cu 40.000 de fotografii cu animale ca să vadă cum și dacă a fost rezolvată problema. Mult mai problematic e ce se întâmplă însă când nu reușim să vedem la timp astfel de erori sau când presupunem că ele nu au cum să apară, doar pentru că algoritmul a fost antrenat cu big data, ca și cum ar exista o formă de înțelepciune a maselor în care ar trebui să avem încredere deplină. Doar pentru că avem de-a face cu cantități uriașe de date, nu înseamnă însă că ele sunt și reprezentative pentru natura adevărată a lucrurilor. Și am să dau doar un exemplu. Health Canada, departamentul guvernului canadian responsabil de politicile naționale de sănătate, nu a cerut explicit ca femeile să fie incluse în studii clinice până în 1971. Potrivit unui raport publicat în 2018 de către Heart and Stroke Foundation, 2/3 din cercetările clinice pe boli de inimă încă se concentrează pe bărbați. Iar potrivit unui alt studiu retrospectiv publicat în acest raport, semnele și simptomele resimțite înaintea unui atac de cord au fost ignorate în cazul la 78% dintre femei. Ce crezi că se întâmplă dacă antrenăm un sistem AI cu date provenite din studii clinice din care femeile sunt practic absente? Nu cred că exagerăm dacă spunem că sunt șanse mari ca rezultatele generate să fie eronate. Și nu am ales întâmplător un exemplu care ține de sănătate publică. Sistemele AI au depășit de mult faza în care erau folosite doar pentru a ne recomanda cărți și filme pe Amazon sau Netflix. Astăzi sunt folosite deja în asistență socială, sănătate publică, economie, inginerie, apărare, poliție, aviație, creare de politici și chiar în organizarea de alegeri și în guvernare. Sau ca să imite vocea unei persoane dragi sau cunoscute ca să-ți ceară bani în numele lor. Sau ca să creeze replici digitale ale fețelor actorilor de la Hollywood pe care să le folosească marile studiouri pe gratis o eternitate, care e, apropo, unul din motivele pentru care actorii de la Hollywood s-au alăturat grevei scenariștilor. Algoritmii de machine learning sunt folosiți în aproape orice azi, de la recunoaștere de imagini și procesarea limbajului natural și până la diagnoză medicală.
a cam venit momentul, după cum spune și Meredith Broussard, să nu mai fetișizăm această tehnologie și să fim mai onești și mai realiști cu privire la cum funcționează ea și de ce e nevoie ca ea să poată juca în continuare un rol activ în societate, fără a o da cu totul peste cap. Dacă îi considerăm pe Minsky și Turing pionierii ei, atunci nu prea mai avem cum să vorbim de o tehnologie în fașă, ci de una matură, de la care trebuie să cerem mai multă responsabilitate și transparență. Și acum, hai să vedem cum se poate face asta. Mi-ar fi plăcut să dau o listă cu 3 pași simpli prin care putem face AI-ul mai prietenos cu societatea. Din păcate, nu e deloc ușor să reglementăm inteligența artificială, pentru că trăim într-o societate cu un sistem economic care nu prioritizează analiza, precauția și bunăstarea socială, ci, după cum știm cu toții, productivitatea și profitul. Iar deocamdată pare să câștige povestea potrivit căreia progresul inteligenței artificiale e undeva scris în stele, inevitabil și cumva neutru, izolat de societate și economie. O poveste care nu stă în picioare dacă ne întrebăm pentru cine creăm tehnologia dacă nu pentru oameni și pentru societate. O întrebare pe care am mai fost nevoiți să ne opunem de-a lungul istoriei. Nu e prima oară când ne confruntăm cu efectele mai puțin fericite ale unei schimbări tehnologice majore. Prima revoluție industrială nu a adus nici ea numai binecuvântări, ci pentru foarte mulți oameni pierderea locurilor de muncă sau degradarea condițiilor de muncă. Lucrătorii din industria textilă, de exemplu, s-au numărat printre cei mai afectați, pentru că mișcările repetitive și materialele omogene cu care lucrau, precum mătasea sau bumbacul, au făcut munca lor foarte ușor de mecanizat. Până pe la sfârșitul secolului al XVIII-lea, aproape toate muncile calificate din industria textilă au fost eliminate. Așa că în fabrici au început să fie preferați muncitorii necalificați. În mare parte, femei și copii care lucrau undeva între 12 și 14 ore pe zi și care erau expuși la tot felul de pericole. Aproximativ 40% din spitalizări erau provocate de accidentele care aveau loc în astfel de fabrici. Despre condițiile deplorabile din fabrici a scris și poetul William Blake în 1804 și Shelley, nu acest Shelley, poetul romantic Shelley, în 1813, în celebrul său poem revoluționar Queen Mab. Queen Mab a fost scris chiar în timpul rebeliunii ludite, când muncitorii din industria textilă din Marea Britanie s-au mobilizat și s-au revoltat printr-o serie de acțiuni politice violente numite frame breaking, adică au început să dea cu mașinăriile de pământ la propriu. Iar asta explică într-un fel de ce azi folosim termenul de ludit ca sinonim pentru a fi antitehnologie. Încă de prin secolul 20 termenul a început să fie folosit pentru a descrie tehnofobii. Asocierea asta însă dintre ludiți și respingerea tehnologiei e doar rezultatul unei neînțelegeri și ne arată de fapt cât de puțin am înțeles din miza acestor revolte muncitorești. Ludiții nu erau atât de naivi încât să creadă că dacă distrug fizic mașinăriile din fabrici, dispare și tehnologia respectivă pentru totdeauna. Și nici nu erau primii care făceau asta. Distrugerea mașinilor era un mod destul de comun de manifestare a conflictului industrial, la care au recurs și minerii din Northumberland încă din 1765, cu mult înaintea ludiților. Ce încercau ludiții să facă nu era să se opună progresului tehnologic în sine, ci să își negocieze condiții de muncă mai bune și protecție socială, pensii și salarii decente. Și pentru că nu era posibil legal pentru ei să creeze sindicate sau să organizeze greve la acel moment, așa cum fac acum actorii și scenariștii de la Hollywood, erau nevoiți să pună presiune pe schimbări în acest mod violent, care producea evident pagube șefilor lor. Era pur și simplu un mod de a intimida relativ eficient, după cum scrie și istoricul Hobsbawm. Reușeau uneori să amâne anumite schimbări sau scăderi de salarii, obțineau sprijinul comunităților și, poate cel mai important lucru, creșteau în felul acesta solidaritatea între muncitori, dar și între societate și muncitori, pentru că atrăgeau atenția asupra nedreptăților suferite. Înlocuirea oamenilor cu mașini nu a dus doar la dezumanizarea locurilor de muncă, ci și a muncii în sine, aceea care încă trebuia făcută de oameni. Plata era derizorie,
condițiile de muncă inumane și tot inuman a fost și modul în care au fost tratate nemulțumirile muncitorilor. În 1812, Parlamentul Britanic a trimis 12.000 de trupe să înnăbușe revolta, iar în timp ce poetul Shelley crea un fond de ajutorare destinat orfanilor ludiți, guvernul britanic lucra la o nouă lege ce avea să se numească Frame Breaking Act și care a făcut din distrugerea mașinăriilor industriale o infracțiune care putea fi pedepsită cu moartea. Nu e de mirare așadar că multe scrieri din acea perioadă tratează într-o formă sau alta tocmai fenomenul dezumanizării. Una dintre cele mai fascinante scrieri din acea perioadă e Frankenstein, or The Modern Prometheus, considerat primul roman science fiction. A fost scris de Mary Wollstonecraft Shelley, cea de-a doua soție a poetului Shelley, când aceasta avea 20 de ani, în 1818, la 2 ani după ce a luat sfârșit revolta ludiților. Romanul nu e despre muncitori, după cum știm cu toții, chiar dacă nu l-am citit. Povestea a fost interpretată de-a lungul timpului ca fiind nu despre cruzimea monstrului creat, care de altfel tânjește după afecțiune și se plânge de singurătate, ci despre lipsa de umanitate și responsabilitatea creatorului său, Victor Frankenstein, un fel de prototip al savantului nebun. Ceva mai puțin cunoscut, poate, e că Modern Prometheus, care apare în titlul romanului, este și porecla pe care Voltaire i-a dat-o inventatorului francez Jacques de Vaucanson, cel care a creat primii roboți industriali, inclusiv războiul de țesut, care a înlocuit masiv muncitorii din industria textilă. Când nu ajuta la creșterea productivității din fabrici, Vaucanson pretindea că poate crea rațe automatizate care pot mânca și digera singure alimente. Un fel de precursoare ale mașinilor care se pot conduce singure de azi. Și atunci le-a luat oamenilor cam 80 de ani ca să confirme că mecanismul de digestie era de fapt trucat și că rața robot nu avea niciun laborator chimic care să digere mâncarea, ci doar era încărcată cu mâncare, predigerată și vopsită în verde. Dar dacă lăsăm la o parte farsa, putem spune că rața mecanică reprezenta de fapt un experiment filozofic pentru că deschidea o discuție despre ce componente ale ființelor vii ar putea fi reproduse într-o mașinărie și ce ar putea releva asta despre natura subiectului imitat. Ca și azi însă, toate aceste experimente filozofice și inovații nu încălzeau prea tare pe muncitorii și muncitoarele din fabrici care se confruntau cu efectele reale ale mașinăriilor, nu cele ipotetice. Aceste efecte ale mașinăriilor, care deja funcționau în fabrici, în locul oamenilor, trebuiau să fie reglementate. Și despre asta a scris până și Adam Smith, despre care ne place să credem azi că promova laissez-faire-ul în economie și că se opunea oricărei intervenții a statului. În Avuția Națiunilor, el vorbește însă despre cât de important e ca guvernul să intervină pentru a preveni diviziunea extremă a muncii și degenerarea oamenilor, ambele consecințe ale noilor practici industriale și ale mecanizării. Adam Smith nu era antitehnologie, nici nu se opunea dezvoltării economice. Dimpotrivă, atât doar că înțelegea că progresul tehnologiei nu trebuie să aibă loc cu orice preț și că noile tehnologii trebuie reglementate pentru a evita cele mai grave consecințe sociale, tocmai ca să ne putem bucura cu toții de beneficii. Și cam asta avem de făcut și azi, când întrebarea nu e dacă avem nevoie de reglementarea inteligenței artificiale, ci de ce fel de reglementări avem nevoie. Iar în UE pare că ne-am pus deja pe treabă, deși e o treabă destul de anevoioasă. Încă din aprilie 2021, Comisia Europeană a propus primul cadru normativ privind inteligența artificială, iar în prezent, Parlamentul European și țările membre negociază primele norme. Pe scurt, aceste norme ar trebui să garanteze că sistemele de inteligență artificială introduse pe piața UE și utilizate în Uniune sunt sigure și respectă legislația existentă privind drepturile fundamentale și valorile Uniunii, ceva ce încă nu se întâmplă, evident. Un studiu publicat recent de cei de la Stanford ne-a arătat că majoritatea modelelor AI, incluzând aici PaLM-2 de la Google și GPT-4 de la OpenAI, nu se conformează cerințelor propunerii de act normativ european. Cerințe care descriu ce obligații au de respectat furnizorii și cei care implementează sisteme AI și care diferă în funcție de gradul de risc. Prietenul meu ChatGPT, de exemplu, intră pentru moment în categoria de sisteme cu risc limitat, adică va trebui să se conformeze
unor cerințe de transparență, precum menționarea faptului că un conținut a fost generat de inteligență artificială, proiectarea modelului pentru a preveni generarea de conținut ilegal și publicarea de rezumate ale datelor protejate prin drepturi de autor utilizate pentru instruire. În categoria de risc ridicat, intră sistemele folosite pentru a influența alegătorii și rezultatul alegerilor, precum și sistemele de recomandare utilizate de platformele de comunicare socială cu peste 45 de milioane de utilizatori. Și da, există și categoria de risc inacceptabil pentru siguranța oamenilor, ceea ce înseamnă că unele aplicații vor fi pur și simplu interzise, cum ar fi cele care clasifică oamenii pe baza comportamentului social sau a caracteristicilor personale. Dacă vrei să înțelegi mai bine de unde a plecat această inițiativă și de ce avem nevoie de o astfel de lege, recomand acest interviu cu eurodeputatul Dragoș Tudorache, care este președintele Comisiei Speciale privind inteligența artificială din Parlamentul European și care face o treabă foarte bună de coraportor. Acum, evident că astfel de reglementări nu apar din neant și că ele depind pe de o parte de calitatea cercetării, unde avem mult de recuperat, dar și de implicarea societății, de cât de inclusivă și democratică devine participarea publică la dezbaterea privind inteligența artificială. Pentru că, după cum spunea și expertul în AI Gary Marcus, cel mai rău lucru care se poate întâmpla acum e să lăsăm complet nereglementate AI-ul. Iar al doilea cel mai rău lucru e ca reglementarea să fie făcută doar de marile companii din domeniu. Dar să mă întorc la veștile bune. Cel puțin în domeniul cercetării, facem progrese serioase în înțelegerea problemelor sociale și economice generate de sistemele AI. AI Now Institute, de exemplu, e un grup dedicat politicilor AI care se concentrează pe efectele sistemelor AI în 4 domenii fundamentale: sănătate, muncă, inegalitate socială și etică. Un alt think tank care caută să înțeleagă și să crească gradul de conștientizare publică este Data and Society, fondat de Dana Boyd, cercetătoare despre care am mai vorbit aici pe canal. Inclusiv în interiorul comunității de machine learning au apărut inițiative care cer mai multă responsabilitate și înțelegerea inegalității algoritmice. Conferința Fairness and Transparency in Machine Learning e un bun exemplu. O altă veste bună e că inclusiv la MIT Media Lab, fostul MIT AI Lab despre care am vorbit la început, se schimbă deja narațiunea din jurul tehnologiei, iar sistemele încep să fie luate la întrebări. Se discută acum acolo despre ce ar presupune ca machine learning-ul să funcționeze într-un cadru numit Society in the Loop, adică un cadru care ar cere sistemelor nu doar să primească input de la publicul larg, ci și să fie auditate și controlate de public. Un pic nerealist, știu, dar asta s-ar putea să ni se pară și pentru că ne-am obișnuit să fim doar spectatori, maxim utilizatori ai acestor tehnologii, fără să ne punem prea multe întrebări despre cum ajung să facă ce fac, cum ne afectează viața sau societatea și dacă avem sau nu ceva de zis în privința asta. Dar avem mereu ceva de zis sau de făcut, chiar dacă nu suntem experți în inteligență artificială sau cercetători. De exemplu, înainte să folosești o aplicație de inteligență artificială care generează avataruri magice, citește Privacy Policy și Terms of Use ca să afli cum pot fi folosite datele tale, dar și pe cine pică responsabilitatea legală în cazul în care arta creată de inteligență artificială pentru tine se dovedește a fi furată de la un artist sau o artistă. Iar dacă ești în poziția de a decide dacă o aplicație de inteligență artificială este folosită în compania în care lucrezi, documentează-te bine înainte asupra riscurilor și cere, dacă poți, și părerea departamentului juridic. Pentru că se întâmplă tot felul de lucruri. GitHub Copilot, un asistent pe bază de AI care ajută programatorii să scrie cod, a fost dat în judecată pentru că reproduce cod cu încălcarea licențelor. Apoi, Midjourney, care oferă un AI generator de imagini, este dat în judecată de banca de imagini Getty Images, pentru că generatorul reproduce uneori chiar și sigla băncii de imagini, semn că imaginile au fost folosite fără licență în datele de antrenare. După cum spun și autorii acestui articol din Harvard Business Review, business-urile ar trebui ca înainte să îmbrățișeze beneficiile AI-ului generativ, să înțeleagă riscurile și cum se pot proteja. Și unele chiar au început deja să facă asta. Apple a interzis angajaților să folosească GitHub Copilot. Mai multe companii, printre care Samsung, Apple și Deutsche Bank, au interzis angajaților să folosească ChatGPT în scop de serviciu. Dincolo de toate implicațiile etice,
economice, sociale și ecologice chiar ale utilizării pe scară largă a acestor sisteme, sunt și multe chichițe legale care rămân de clarificat. Cel puțin până când nu implementăm un set de norme armonizate privind inteligența artificială, preferabil la nivel global, nu doar la nivelul Uniunii Europene. Între timp, nu ar strica să fim cu toții un pic mai precauți când vine vorba de utilizarea inteligenței artificiale. Și nu ar strica, sincer, nici să reflectăm un pic mai mult asupra efectelor pe termen lung ale utilizării acestor tehnologii. Chiar dacă nu avem prieteni scriitori, actori, pictori, traducători, contabili, casieri, programatori, să fim serioși, e puțin probabil să nu cunoaștem oameni care ar putea fi afectați de utilizarea sistemelor AI sau să nu ne temem că ne vom număra chiar noi printre cei afectați. Orice tehnologie, după cum scrie și filozoful Don Heidi, poate închide și deschide posibilități. Dar nu sunt posibilități scrise în stele, asupra cărora nu avem niciun control. Dimpotrivă, odată ce am reușit să ne dezvrăjim și să ieșim din povestea asta cu viitorul implacabil al tehnologiei, care e neutră și izolată de societate, nu ne împiedică nimic să pornim un dialog în societate cu privire la aceste posibilități și să ne implicăm în conturarea lor. Ce fel de lume ne dorim până la urmă? Una în care tehnologia e folosită pentru a crește inegalitățile sociale și discriminarea sau pentru a amplifica dezinformarea, supravegherea, hărțuirea online și furtul de identitate, o lume în care artiștilor, actorilor, scenariștilor, jurnaliștilor sau programatorilor le este din ce în ce mai greu să trăiască din munca lor. Acestea sunt doar câteva dintre întrebările mele, cel puțin, și care cred că ar trebui să facă parte din dialog. Probabil le aveți și voi pe ale voastre. M-aș bucura să le împărtășiți în comentarii sau să-mi spuneți cum vedeți voi conviețuirea cu inteligența artificială în viitor. Au cum reglementările să țină pasul cu viteza cu care evoluează aceste sisteme? Avem noi cum să folosim etic și în siguranță inteligența artificială? I've still got the greatest enthusiasm and confidence in the mission. Nu te-am întrebat nimic. Vorbeam cu ei, cu oamenii care se uită la mine. La noi, scuze. Hai să ne luăm la revedere acum. Bye! Bye.